de o nostru, cu deauna cu șcurile și în veci veci lor. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte doare de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte doare de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte doare de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh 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 și Sfântului Păi noastră e toate zile de din nou astăzi și iartă-ne o greșeală noastră, de cum și noi te ești la noastră, și ne ești neschită și nu vezi de cealaltă clar. Ca ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh acum și purile și în vecii vecilor. Amin. Cu Duhurile dreptilor, celor ce s-a săvârșit, o dihnești, Mântuitor, de fie adormit să rogă te. Păi zine pe dânsul de viață cea fericită, care este la tine iubitorile de oameni. Intră o dignată, Doamne, unde doar Sfinte de se odihnesc, odihnește și de te-a trebuit să rogă te, că tu singur ești tu de moarte, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tu ești Dumnezeu, că te-a păcurit în iar, și ai dezlegat de rele celor fericat. Care născută Dumnezeu mai prin sus de fire, pe acela rogă să mântuiască și sufletele adormiților robilor tăi. Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne să-i auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor tăi, care au murit în lagăre, în închisori, din toate timpurile și din toate locurile creștini ortodoxi, deportați de aici, de pe pământurile noastre, și pentru ca să se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu nostru să așeze sufletele lor în toți drepți și să se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, la Hristos împăratul cel fără de moarte, Dumnezeu nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Ne, Doamne, miluiește! Dumnezeu, Duhul și tot trupul care a călcat moartea și pe deala sub pașa de viață lumii tale. Însuți, Doamne, dihnește și sufletele adormiților robilor tăi, în loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, ne-am situat durerea, întristarea și suspinarea și orice greșeală să vă judec cu cuvânt, cu rug sau cu gândul, ca un bun și Dumnezeu iartă-lor, iertați-i, frate. Că nu este om care să fie lucru și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta e dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul. Că tu ești învirea și viața și odihnă adormiților robilor tăi care s-au pomenit Hristoase, Dumnezeu nostru. Ți slavă, înălțăm împreună și răfără de început al tău, Părinte, și prea slumul bun de viață, păcătul tău duc, acum și pururea și în vecii vecilor.